Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor la o nouă lectură generală, de data aceasta pentru următoarea săptămână din august, mai precis perioada cuprinsă între 11 și 17 august inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Fecioară, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să luați în calcul faptul că voi aveți liberul arbitru, voi prin deciziile și alegerile pe care voi le faceți vă construiți propriul viitor. Este o lectură generală, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Și haideți să vedem, dragilor, cu ce energie începeți această nouă săptămână din luna lui august. Să vedem care este energia, dragilor mei, din Fecioară în perioada 17 august. Un mesaj. Dragilor, un avans, un progres, da, un succes pe care îl veți avea în această săptămână pe o perioadă destul de lungă de timp. Iar asta vă poate ajuta să vă înfruntați inamicii. Un mesaj care ar trebui să ajungă la unii dintre voi. Haideți să vedem energia, dragilor mei, din Fecioară. Dragilor, se termină o perioadă grea. O perioadă grea de responsabilități, o perioadă în care v-ați supraîncărcat și de multe ori nu ați mai fost atenți nici la propria voastră bunăstare, atât emoțională cât și fizică. Cumva anumite lucruri care se termină și avem așa o comunicare spirituală foarte bună și de asemenea eu aș spune că apar niște influențe religioase provenite de la anumiți vectori religioși, persoane religioase, fie ei preoți, în general bărbați, din câte văd eu aici, energii masculine și de asemenea îmi apare o comunicare cu anumite persoanele legii. Nu știu dacă numerele 53 sau 8 să aibă ceva de văzut cu voi, să vă spună ceva. Faptul că apare cifra 8 mie îmi spune că există un pic de karma aici, un pic de ordine care se pune în viața voastră și care aduce o schimbare foarte importantă pentru voi. O schimbare foarte importantă. Eu aș zice că se termină, cum am mai spus, acea perioadă de supraîncărcare. Haideți să vedem. Care voi a zis, lasă că le fac eu pe toate. Și ați muncit și n-ați mai lăsat pe nimeni. Oricum aveți, mai ales cei care aveți soarele în Fecioară sau și chiar și ascendentul tot în Fecioară sau pe ambele, aveți această manie, ca să zic așa, a perfecțiunii. Haideți să vedem ce vine pe plan profesional, financiar și sentimental. Și începem cu planul profesional. O veste, dragilor. Și dacă, într-adevăr, o veste de la o instituție, de la o instituție a statului și e în legătură cu stabilitatea voastră vis-a-vis, stabilitatea voastră profesională. Nu știu dacă zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, vă spun ceva, dar avem o veste, așa cum am mai spus, în care trebuie să aveți încredere, care îți va da de fapt mai multă încredere în voi. Lucrurile se pare că încet, încet se vor îmbunătăți. E un apel important pe care îl veți primi, ori în urma unui interviu, ori pur și simplu alții poate primiți o informație că
în această săptămână sunt mari șanse să semnați poate un contract sau o înțelegere sau pe general cumva ceva se rezolvă, ceva se îmbunătățește pe plan profesional, mai ales că acest rege de spade ne vorbește de cum să spun eu, cumva chiar dacă există poate cineva la locul de muncă care să aibă un comportament așa care să vă deranjeze, adică nu prea vă place modul său de comunicare, poate că este prea abrupt, poate că nu pune preț, domne, stai că uite, mai are și anumite probleme personale, da? Este cineva destul de indiferent, destul de rece, de ce? Pentru că acest personaj pur și simplu își controlează foarte bine emoțiile, dă dovadă de seriozitate și cumva nu vrea ca anumite sentimente să influențeze cumva deciziile. Este cineva foarte ferm, foarte serios. Și e posibil să fie cineva care să nu fie neapărat plăcut, adică să nu aibă importanță, trebuie să mă placă lumea. Nu. Este cineva care, ăsta este felul, pur și simplu. Cu acest 10 de monede, se pare că progresul vine către voi. Există posibilitatea ca unii dintre voi să facă o schimbare de loc sau să se mute dintr-un loc în altul și în felul ăsta încep să apară ușor în timp îmbunătățiri. Da? Unii chiar, cum am mai spus, pot primi un răspuns pozitiv vis-a-vis de un job, poate mai bun decât cel anterior, așa că nu trebuie să fiți dezamăgiți. Mie mi-apare aici o situație o comunitate, da, în care puteți lucra împreună cu un colectiv mult mai mare sau într-o afacere de familie, da, care a perpetuat așa în timp. Să preluați poate o afacere de familie. Apare într-adevăr și implicarea unor documente, a unor anunțuri oficiale. Haideți să vedem pe plan financiar. Pe plan financiar v-ați zguduit ceva puternic aici, ori că ați pierdut niște bani, ori că s-a pierdut mai mult de atât, s-a pierdut o bază. S-a pierdut o bază financiară. În această săptămână, nu știu, zodia Taur, dacă vă spune ceva, sau în general zodiile de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară, Capricorn, dragilor, voi, la sfatul unei persoane, care poate să fie o persoană de încredere sau o persoană care să reprezinte mediul ăsta financiar, în orice caz, e un sfat pe care voi îl cereți, să-l veți cere de la o persoană importantă și care pe voi vă va ajuta să treceți la acțiune cu acest paș de monede. Cumva vei zice, domne, e timpul să acționez. Va trebui să obțin ceea ce am nevoie, să-mi fac poate studiile necesare sau pentru a-ți da seama de fapt care este valoarea ta. Și poate că câți bani trebuie să ceri, poate la noul job sau acolo unde lucrezi. Chiar dacă unii dintre voi nu vor primi cumva atât cât considerați voi că meritați din punct de vedere bănesc, trebuie să aveți răbdare pentru că într-un fel sau altul veți obține o recompensă. Cei care se gândesc poate săptămâna viitoare să renunțe la job, nu e tocmai cea mai bună variantă, cea mai bună opțiune, ca să zic așa. Dar, din punctul ăsta de vedere al banilor, într-adevăr, aici s-a pierdut ceva și cu Marele Preot nu e momentul să faceți investiții și tocmai din cauza ce s-a întâmplat va trebui să cereți niște sfaturi înțelepte ca să vedeți cum o luați de la capăt. Dar de la capăt o luați. Pentru că lucrul ăsta se vede, că sunteți perseverenți și vreți să acționați. Vă dați seama că să stați degeaba nu va rezolva situația financiară prin care unii dintre voi puteți trece. Mergem mai departe. Pe parte sentimentală, cei care sunteți deja un cuplu,
Ei, dragilor, ceva s-a întors. Se repetă cifra 6. Se repetă cifra 6 care vorbește de armonie, dar în același timp de faptul că ceva se va distruge, ceva nefolositor, ceva care nu mai avea ce căuta în relația voastră. Iar lucrul ăsta îl veți vedea chiar de la începutul săptămânii cu roata norocului. Se întoarce roata încă o dată, da? Și la voi această roată aduce stări de bine în relația voastră, aduce o, cum să spunem, o îmbunătățire în relație, posibil chiar să, pentru cei care sunt necăsătoriți, chiar să vă gândiți la nuntă. De ce? Pentru că ceva s-a terminat, ceva, dacă ați avut disensiuni, dacă ați avut stări de neînțelegere, cumva aici se întâmplă ceva. Ce se întâmplă? Nu știu, că e roata destinului, chiar pe toate numile spune, dar ceva se întâmplă pozitiv, pentru că relația voastră se pare că este mult mai armonioasă și capătă noi valențe pozitive. Șasele de monede, așa cum am început să spun, ne vorbește de foarte mult echilibru, de compasiune, de armonie în pereche și de, cum se spune, de acea idee de cât dai, la fel primești, sau ce dăruiești, la fel primești. Așa că nu e o săptămână rea, cel puțin din punctul ăsta de vedere. Cei care sunteți singuri, dragii mei, cei care sunteți singuri, viața voastră sentimentală se pare că este una în care parcă nu reușiți voi să... Vi se pare că vă lipsește ceva ca să atrageți iubirea în viața voastră. Pentru să vă spun că erați pe punctul poate de a închega o anumită relație, erați pe punctul poate de a câștiga inima cuiva. Dar se pare că nu e atât de ușor. Este destul de greu. Voi urmăriți pe cineva de multă vreme și se pare că nici săptămâna viitoare nu veți vedea dacă efortul vostru dă rezultate sau nu. Dacă dă rezultate pozitive sau nu, dacă dă roade. Încă nu veți ști, dar văd că sunteți hotărâți să nu vă lăsați. Indiferent câte piedici sunt, indiferent ce va apare, voi continuați să încercați într-un fel sau altul să nu pierdeți această energie, să nu pierdeți această șansă. Și săptămâna viitoare se pare că nu vă veți lăsa. Da? Nu vă veți lăsa pentru că ați investit, nu știu, efort, energie, interes și cum sunteți destul de pragmatici în ceea ce privește investiția, până când nu vedeți dacă dă rezultate sau nu vă veți lăsa, indiferent cât de un pic greu vă pasă, de ce să nu recunoaștem. Dar hai să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor din Fecioară, pentru perioada 11-17 august. Și avem două mesaje, avem 30, cifra 3 sau 30, cifra 10 sau cifra 1. Și ne spune așa: este timpul să vindeci, nu să te războiești. Atât de simplu. Nu știu, aici există un conflict de ceva vreme care v-a consumat, probabil, atât energetic, poate și financiar. Poate v-a costat mai mult decât pot eu să exprim cu această carte. E o săptămână bună de a închide odată pentru totdeauna poate această situație, această stare de fapt, da? Și a încheia acest război, în ghilimele de rigoare. Și mai avem aici iertare, da? Cumva se completează cele două, se completează. Să te ierți poate pe tine, să ierți poate pe alții. Cert este că aici un conflict care durează de ceva vreme ar cam trebui să se termine.
Asta spre beneficiul vostru în primul rând și probabil și pentru alții. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc încă o dată pentru sprijin. În urma distribuirilor, like-urilor, comentariilor voastre, faptul că vă abonați, lucrul ăsta mă ajută pe mine și mă stimulează în același timp să fac mai mult conținut pentru voi și există un ajutor reciproc. Așa că, dragii mei, până data viitoare când ne vom reîntâlni, eu vă doresc, ca de obicei, tot binele din lume, să aveți parte de ceea ce vă doriți și, desigur, să fiți iubiți.